Aș vrea să vă anunț în premieră despre un program, un proiect european depus și câștigat de Consiliul Județean Covasna. Am obținut 64 de puncte, am fost înștiințat și în luna ianuarie o să semnăm contract de finanțare pentru extinderea și dotarea unității de primire urgențe a Spitalului de Urgență. Probabil vă aduceți aminte că v-am informat și când am depus acest proiect. Acum am și câștigat. Sunt două mari etape. Unul este o clădire, construirea unui clădiri, o clădire nouă, care de altfel o să dubleze sau mai mult o să decât dublu, o să iasă suprafața efectivă folosită pentru UPU. Și al doilea capitol este aparatură și echipamente medicale în valoare de peste 800.000 de euro. După modernizare vor fi secții separate și asta este noutatea absolută, secții separate pentru urgențe adulți și urgențe copii. În momentul de față, aici se desfășoară activitatea aproape 70 de persoane, medici, asistenți și personal auxiliar, și ei înși tratează peste 35.000 de cazuri anuale.